Kixan și cu 8-kit aici pentru Macedonia. Și acum Satanito încearcă acolo să vină lapid, dar se pare că headshot-ul vine din partea playerului nostru. Un pic scurt din partea lui Adron, iar acolo Smek așteaptă cu CZ-ul în apropiere. Adron în paralel l-a scos acolo pe 8-kit ulterior. Îl doboară și pe Kixan. Fenomenal Adron, precum ieri! Un master al rugă. Am încercat să găsesc acolo o combinație perfectă pentru sunet. Îl doboară Modo pe 8-kit. Vine și jucătorul cu numărul 2 și 3 de la echipa Macedoniei de Nord. Nu avem o harta avantaj în finala Best of 3. Dacă era Best of 5 probabil o aveam, dar se pare că avem avantajul din punctul de vedere al jucătorilor. Smek face double kill-ul aici pe cei doi oameni de la Macedonia. A rămas și acolo în viață, cel puțin pe rampă. Îl prinde și pe Fodor. Își face fragul cu numărul 3 în acest moment și Satanito este ultimul care rămâne în viață, din câte am înțeles de la comentatorii de acolo din Satanito este felul în care trebuie citit numele lui Kakanito, fiind acolo inevitabil se poate întâmpla sau niciodată nu la un 16-0 de vis, nu? 8-kit îl doboară pe Modo, Macedonia de Nord și care s-a terminat 2-1, n-a fost atât de ușor. Fodor îl doboară pe Geo și avem primele două fraguri scoase de către macedoneni. În site-ul ăla mai rămâne doar la nisip acolo Swifter. Adron îl prinde pe Kixan și intrarea către CT este anulată, dar acum vor arunca ei smoke-ul de doi jucători, vin dinspre short, acolo cu flash-ul în față, este de fapt Molotovul, nu, este flash-ul, vede acolo pe primul player, în paralel Adron îl scoate și el pe Fodor și acum rămânem 2 versus 2. Styles are polarul, care este cea mai mare problemă pentru noi, el elimină pe Smek, îl vede pe Adron împrins acolo în câmp deschis playerul nostru de nord să le dea ideea playerilor care s-au aflat în balcon. Nu este nimeni acolo care să pușeze, dar iată că este. Oricum B-ul se joacă, se pare că 3 player pușând acolo capătul bananei. Deja a murit Smek, Adron trebuie să reziste singur primul jucător în fața a doilea care este Fodor. L-a scos doar pe Kixan. 3 vs 3 egalitate numerică. 8-kit laudă pe Swift. Acționeze cât se poate de rapid. Avem un jucător care este prezent la Dark în dreapta lui Modo. A luat flash-ul acolo, s-a tras de către jucătorul de polar dinspre banană, iar 8-kit din spate a făcut eliminările. Modo elimină pe 8-kit, îl scoate pe Fodor. Un double kill superb, dar care oricum nu mai reprezintă o șansă pentru echipa noastră înspre a dezamorsa această bombă. Așadar, iată că aceasta o să așteptăm pauză, probabil un timeout. Eu doar pe Fodor, apasă acolo, vede jucătorul care vine din short. 8-kit se întoarce fenomenal, trebuie să reziste playerul nostru Swifter care este pe balcon. 3 vs 4 sunt macedonenii. Molotovul s-a rugat pentru site. Modul vede acolo la pixel pe Styles, perfect la gață, nevăzând prea mult din corpul său. Un he înspre site, 8-kit pușează, dar Swifter era acolo încă în balcon. Modul vede în arcadă pe Kakanito și este dacă ați văzut acolo, după cum am spus, teancurile de casus pe care le aveau de la fiecare echipă și chiar de la echipa lor. Smek îl doboară pe Satanito, Swifter așteaptă aici anti-flash, se pune acolo pe bicicletă, se uită în partea superioară, are 2 oameni care pot să iasă de la balcon, dar în același timp un om ușor, dacă văd bine, care într-adevăr este acela la acea căruță, fac fragurile jucătorii macedoneni. Suntem în continuare 3 vs 3. Lapid, care trebuie să explodeze și pentru nisip într-o măsură. Smek se trage foarte bună reacția lui Adron, l-a salvat acolo pe Smek, deși el a fost secat la 18 HP, 19 Adron și el la 7, 8 a rămas în viață. Îl doboară Smek pe acesta foarte bine, băieți. Kixan în paralel. 4 oameni în banană, se pregătește înaintare. Acolo Smek este dar iată că se duce efectul fix în momentul în care poate să tragă spre Kixan. Al doilea smoke și văd că luați o incendiară în mână, cred că acolo playerul nostru. Adron nu rezistă prea mult pe Styles, se bagă Smek prin smoke și poate mai bine nu făcea asta, dar acum văd că Styles a fost eliminat în paralel. Rămâne calitate numerică 3 vs 3. Satanito agresiv băgat în ruine și în ruine va rămâne Modo. Foarte într-un fel spus pentru noi sau compensarea vine la faptul că sunt 2 jucători destul de low. Iată cum deja Fodor e eliminat de către Geo, care rămâne 1 vs 2. Cotun și bomba deja ticăie din ce în ce mai repede. Geo doboară pe primul, dar nu se așteaptă la al doilea. Scapă aici sau cel puțin vrea să scape, dar 8-kit era faptul că se înaintează într-acolo și deja îl vede pe primul jucător, dar el este observat, îl prinde pe primul la gap. Fodor este eliminat, se anunță acest lucru. Jucătorii din site-ul B sunt asediați chiar acum. Smek îl ține pe Kixan acolo în frâu. Modo deja pușează, poate să fie un jucător rămas aici ancor într-adevăr de la Macedonia, care este pe colț, lângă fântână, poate să-i doboare pe amândoi și într-adevăr feed-ul se umple acolo de eliminări ale Macedoniei. Satanito cu triple kill-ul realizat. Geo Hype rămâne ultimul în viață. Și 1 vs 1 l-a scos acolo pe Styles și retragerea din partea jucătorului nostru vine. Așadar, se va băga acolo Satanito peste el. Geo fuge acum și de balcon.
și de short cu echipierul său. Swifter e rămas în site, am schimbat pozițiile, modul prinde pe Kixan când face picul către lung și iată că un frag e suficient ca să-i dea în spate înapoi. Ei au atacat acest site, flash-ul pe deasupra de la Smack este aruncat ca să facă picul cu echipierul său care este acolo la Yo-Yo. 3-ul se întâmplă, Adron scoate doar o eliminare, Smack se retrage, așteaptă picul adversarului, Heu la pachet care îl seacă la 20, intră modul cu AVP-ul acolo pe frecvență, să vedem dacă încearcă să tragă spre zona de default, unde făceau picul adversarii. Styles este atins, Fodor este eliminat, rămânem 3v2 într-o situație de retake. Vine smoke-ul în mijloc, dar din hai Modo, Styles îi de dodge acolo la no-scope, iar acesta merge spre el trăgând. Lipsește din echipamentul echipei noastre sau dacă va fi recuperat târziu, îl vede și îl oboară pe Styles. Problema e timpul și lipsa diffuse-ului, nu-l avem și este o... 8-Kit, îl elimină pe Modo, avem un prim frag reușit aici de către jucătorii Macedoniei. 8-Kit merge mai departe, fragul se crunci și se pare că au reușit aceștia să ia avantajul într-o măsură, dar iată cât damage dăm și noi, Swifter cu Smack, 2 eliminări pentru cei doi împreună. Iază unde ar fi cel mai bine să pușeze și Swifter văd că vrea să facă picul scurt, îl prinde acolo pe Kixan, îl doboară pe Fodor, 2 fraguri, din păcate n-a fost camera acolo de la observ. Deci este imposibil să treacă fără să fie văzut, face picul, perfect se uită spre Swifter, doar că el trage mai rapid, 8-7. Ok, camerele văd că nu ne sunt aduse momentan, așadar începem fără. Îl elimină Swifter aici pe Țațanito, vine Kixan cu răspuns în instant pe G8, aici din nou Adron trebuie, trage acolo Fodor înspre site, odată, de 2 ori, dar nu nimerește foarte bine Swifter, merge mai departe, double kill pentru Swift, rămânem 2v2, în depărtare mare adversarul, așadar Fodor cu USP-ul are un avantaj, plantul vine de la jucătorul nostru, încearcă wallbang-ul Fodor cu USP-ul, cu echipierul său, unde este? Este în short, se pare că intră pe luptă directă cu P2000-ul, trebuie să scoată aici runda Swifter de unul singur, asta înseamnă ace-ul cu 2 fraguri, dar din păcate 8-Kit vine cu 2 eliminări de către producția din Israel, după cum am spus. Vine picul din partea lui Țațanito, Swifter îl scoate Smack, Swifter este scos, pardon, Smack vine cu refragul care acum 4 vs 4, Kixan trage acolo spre Modo. Am trimis acum un mesaj producției sperând că poate o să mărească bitrate, este problema. Smack, frag pe Kixan, reușit tot acolo dinspre lung, venim Smack, crosser placement perfect, trage impecabil, dar Fodor este continuare aici la nisip și este Gimpele. Mai repede l-a văzut, mai degrabă jucătorul nostru la scurt pic, 8-Kit vine, trage din partea superioară a Drone, rămâne 1 vs 1, Geo cu Fodor, bomba tică deja se poate dezamorsa fără a avea un diffuse kit, dar Geo ține aici. Căruță nu se aruncă momentan, s-a aruncat acum un flash pentru push, Smack este agățat. Este Fodor lângă el, 2 fraguri pe kill feed pentru Smack. Acolo nu reușește observerul să prindă acțiunea, din păcate 3 vs 3. Țațanito inside îl prinde pe Modo, îl scoate pe Geo, reîncarcă acum. Avem o șansă să-l batem, se trage de la pitch, dar player nostru cu numărul 2 vine Adron acolo din short și îl prinde în momentul oportun. Dar iată cum rotația și cavaleria, între ghilimele spus, de 2 oameni cavalerie a macedonienilor vine deja dinspre mid, dar Smack are o poziție acolo pe bicicletă. Se pare că Smack știe să se dea pe bicicletă de la o vârstă mică și iată cum improvizează acolo flagul superb asupra adversarului, doar că este Kixan cel care scoate clutch-ul pentru echipa Macedoniei. Execuția și smoke-ul în fața site-ului la Graveyard, de asemenea acolo la library este acolo Țațanito peste Smack, peste Swift, double kill pentru el. Trebuie neapărat să răspundă din apropierea Drone și vom urmări kill feed-ul pentru că între timp suntem cu camera pe jucătorii din site la și îl vede acolo Fodor pe Modo, pică și Adron acolo de la același Țațanito care își aduce fragul numărul 3. Geo este 1 vs 5 și din păcate nu prea poate să facă mare chestie, 29 de secunde rămase, bomba e picată în site. Heul de la Țațanito vine și e quad kill-uri economice intervin. Adron încasează acolo 3 grenade în combo. Nu avea cum să mai reziste, deși, vă spun sincer, a ținut bine piept la 2 heuri care au venit spre el. Kixan, double kill-ul realizat, încearcă să iasă din situația respectivă. Sunt multe alte cazuri care se poate dovedi. Smack, never mind! Nu este o problemă, Smack se pare că mă contrazice pe mine. Nostru Smack trebuie să deschidă repede ca să nu moară Geo, dar el este pus la pământ și acum vintare peste Smack, trebuie să ia pe rând, dar n-are cum să le reziste. 11-10 devine 12-10 pentru Macedonia. Posibilitatea de a ataca și incendiarea este plasată, trebuia să flancăm acolo înspre CT, dar se pare că Smack tot el este cel care deschide. Kixan, double kill-ul reușit, nu trebuie să facă mai multe acesta, se aproape de playerul nostru care era acolo. Țațanito pe Swifter îl elimină și rămânem 2 vs 4. Trebuie cumva să scoatem runda aceasta, dar avem jucători care așteaptă direct la ruine. Iată cum Umbra îl trădează pe adversar, l-a prins Kixan pe Smack. Geo este 1 vs 3, încă un jucător în ruine, se pare că nu poate să-i prindă aici pe rând, dar wallbang-ul se întâmplă de la macedoneni. Fodor dezamorsează, va fi ținut cu unghiul deschis de către Țațanito care vine pentru fragul secund pe această rundă și arde toată această zonă.
8 Kittles elimină pe Swifter. Doar 2 oameni în viață și trebuie cumva să răspundem la această situație. San îl elimină pe Adron și rămânem doar cu un om în viață. Modo 1 vs 4, 38 de secunde, bomba este la el, trebuie să elimine 2 jucători, unul Yo-Yo, unul care este la ruine. Bine, deja picul din partea lui Kixan, 14-10 scorul, Macedonia, Geo și cu Swifter, 3 jucători prezenți, Smocul a rugat către Țațanito, double kill-ul pentru acesta, Swifter și el secat la 35, pușăm acolo Beul cu Smack, trebuie să-l prindă neapărat pe 8-Kit, dar în paralel se fac eliminările de la jucătorii adversi, e prins Adron, n-are cum să mai iasă de aici, jucătorul în partea dreaptă îl vede pe acela din față de pe Speedway, dar iată cum Macedonia de Nord face eliminarea de final pe Adron și este 1-0. România, one tap cu setup-ul clasic de 3 jucători stacați acolo la zona aceea de trash, dar vin cu eliminările macedonenii. Styles, double kill-ul. Rămâne Geo de unul singur, este 1 vs 4, îl scoate pe primul, săritură din partea celui de-al doilea, e prins aici, n-are cum să mai reziste, iar Fodor încheie runda. 1-0 pentru Macedonia de Nord. Aici cu smoke-ul în window. By the way, legat de turnee, avem un turneu de Valorant, de Valorant, pardon, de la făcut de către cei. Îl scoate Swifter pe Țațanito, cum vreți voi. Turul care este la tichet în principiu să nu vadă nimic, dar se pare că este Kixan mai degrabă în jungle, îl elimină pe Swifter. Echipa noastră a forțat după ce a plantat bomba. În runda trecută 8-Kit se află în Psychic, îl vedeți pe următorul, este 8-Kit pe un double kill reușit, iar Modo este ultimul, destul de trist această rundă să mișcați. Dacă poate vrea, o elimină pe Fodor, Modo merge, trebuie să meargă după frag, găsește-l pe 8-Kit, repede Modo, du-te în con, Modo pe cuțit și este 2-0. Pe partea de intrare către site, acolo au fost problemele noastre. Smack îl găsește pe Kakanito și le elimină acolo în jungle, apoi pe în zona short-ului. Am luat și deja și CT-ul sub control. Smack că este liberă zona, dar ne gândim la rantă, unde e Styles băgat la tichete, mă scuzați, la Tetris. Frag din partea lui Smack pe acesta, se răzbună imediat Fodor și cu Kixan vin dinspre spawnul de la Terror. Și el elimină Swifter pe Fodor din apropiere, Kixan fiind următorul care va încerca să scoată. Elimină Kixan pe Smack, trage acolo Kixan cât se poate de mult, încercând chiar wallbang-ul prin arcada. De aceea vine Modul, dă peste cap și este 3-1 scorul. Restul aici Geo trage pe gap, îl elimină pe Kixan, apasă mai departe înspre short. Coipierul său trage și el, apartamente fiind primul care așteaptă push-ul. Fodor se uită pe gap-ul acela, Swift l-a scos pe Țațanito. Fragul se întâmplă, cred că în under, care el așa se bănuiesc acolo under pe scară. Geo le elimină pe Fodor la bancă. Plantul se întâmplă de la echipa noastră. 5 jucători rămași în viață de luat. Așteptând să iasă cineva de la palat, dar se pare că nimeni de la Macedonia de la Geo apasă. Jucătorul care este under pe safety, rămâne la 50, aproape în cap. Fodor este și el cu picul foarte bine, Modul foarte acolo la mecea. Cross-el placementul perfect, Smack și Quadron în paralel. Scoseseră și ei 2 jucători de la echipa adversă. Styles îi trec 2 în față, intră acolo Geo hai pe luptă, se retrage adversarul, fiind flash-urile aruncate în fața acestuia. Scor de 4-3 oricum, dar cu un jucător în minus, ne prindea bine acolo. Un jucător în plus cu full echipament, e foarte solidă și cred că ei chiar urmăresc să aducă doar Biserapul. Vine acolo trade-ul înspre under. Avem Swifter care e rămas în viață, dar iată-l pe Kixan. Styles de asemenea tras la unison cu el acolo înspre top și Adron cu Swifter. Ezită puțin, Kixan este în flancul jucătorului nostru. Adron nu trebuie să moară aici, îl scoate pe Kixan. Crosser placement greșit din partea adversarului nostru. La Macedonia de Nord. Adron îl scoate pe Fodor. Rămâne un Swifter, jucătorul de armă este eliminat. Trage acolo Swifter! Scoate runda pentru România, dar ne bucurăm mai bine aici. Push-ul de la Smack, agresivitate echipei noastre, deja intră, Kixan era în spate, Swifter vine cu fragul, s-au băgat tare playerii noștri români. Incendiară aruncată de către jucătorii macedoneni, acolo pentru colț, vrea să nu fie nimeni în cover, Geo le elimină pe 8-Kit, tag din partea jucătorului nostru de Polar Modo pe Styles în trecerea de la market, așteaptă Țațanito, plantul acela prinde 2 oameni. Acum Geo și cu Swifter trebuie să managerieze situația, dar este aici Kakanito care e fenomenal. Geo hype 1 vs 2. Boară, a tras deja, s-a anunțat. Să vedem unde este player. Acolo pe direct, Styles trage rundă Macedonia. 5-4. Flash.
modul a scos pe Styles, în continuare acolo jos adversarul, Swifter îl scoate dinspre under, dar Kixan e prezent în continuare în short. Swifter se dă în spate, și 2 jucători în rampă, acolo 8-Kit menține lupta în favoarea echipei, dar iată cum îl pușează Smack, se răzbună foarte repede, a rămas de unul singur, plantează direct în smoke, este și Kixan doar 11, repet aici, foarte puțin HP, pentru jucătorul nostru e scos de către Fodor, foarte greu să reziste și este 5-5 egalitate, Macedonia de Nord, trebuie neapărat să se poate de mult aici, funcționează bine, Adron cu refragul, trebuie să scoatem pe jucătorul care acum de la scară se bagă în conector. Aceștia au făcut schimbul banul, amândoi se duc în cetate. Ne batem direct cu ei, Modo l-a eliminat pe Styles, Modo scoate pe Fodor, nu avem camera pe noi, Kixan răspunde, Swifter este 1 vs 2, rămas la Tetris, bomba e plantată deja, Fuse Kit-ul este la Kixan, să vedem cât va ține pe primul Swifter, bagă acolo Swifter, trage Swifter, Țațanito vine la pic, îl doboară Macedonia de Nord, 6-5 scorul. Crossul în spate. Vine flash-ul, trage deja Țațanito asupra primului, asupra celui de-al doilea. 8-Kit-ele foarte puține șanse. Smack reușește double kill-ul, dar toți suntem multe foarte multe. Efectul acestuia s-a dus deja. Battle Arena, nou scopul 5 euro donație. Mulțumesc Battle Arena pentru donație. Apreciez din suflet cuvintele să se folosească de el. Avem oameni în default, de asemenea în platforma Palat, de acolo la damage deja acela Styles a rămas la 3. Oare el este acolo? Dacă OVP-ul urcat cu Deagle-ul joacă, pică 3 jucători români și după această jumătate trebuie neapărat să facem un fel de reset. Se pare că pauzele tactical nu sunt suficiente. 10-5 adversarilor. Este foarte greu să iasă de aici cumva întreg, dar să sperăm că poate să ia pe rând. Vede pe al doilea, dar deja push-ul dinspre site, dinspre etichete. ACT s-a făcut. Avem oameni aici. Swifter vine, trebuie să-l elimine și pe următorul Swifter. Double kill-ul Kixan din spate. Trade-urile se întâmplă. Diffuse-ul între timp din partea jucătorului nostru. Acolo în față și poate să folosească de la Dara Drone. Iată, el va ocupea pe jucătorul de AK. Acolo aflat în short, în catwalk pe capăt. În scara acum, iar Smack este în pericol. Grijă mare Smack, trebuie să aibă informația aceasta, dar din păcate văd că nu se uită într-acolo. Dar deja l-a scos pe unul, Modo le elimină pe 8-Kit, rămânem 4-2 în avantaj. Swifter la pre-fire, Kixan reușește double-ul, Styles îl doboară pe Smack, trage prin acea cutie de la tichete, e pe bătaie directă jucătorul nostru de pe short, Adron curăță acolo totul pe site-ul ăla. Corect. Gândim că avem nevoie de ei, într-adevăr, în format și un MP9 la Modo, sunt arme în defavoarea echipei noastre față de aceștia cu 47 ale macedonenilor. Styles e prins aici cu cât este jucător. Nu se poate, îl doboară pe Swifter. L-a scos acolo pe jucătorul nostru. Era main AVP acesta, s-a tras de către Modo de pe colț. Se ascunde, vine cavaleria acolo din spate de pe apartamente. Jucătorii care pușaseră, bomba e trimisă către site-ul ăla, dar acolo Fodor este eliminat. Styles de la Edward în continuare face treabă. De la arcadă, îl scoate și pe Modo. Coechipierul său este în spate în short și rămân Joe cu Adron. Unul în apartamente, continuare, unul în site-ul la care așteaptă să intercepteze bomba. Vine Cacanito dinspre conector. Haide Adron, nu se poate. Trage pe lângă și rămâne Geo 1 vs 3. Style. Mai mult. Într-adevăr, aici au și istoric playerul lor cu numărul 2, Fodor. Este în palat, îl va prinde acolo pe Smack cu spatele. Smack trebuie să te uiți neapărat. Fodor! Câte șanse a avut deja Smack. Smack e sub el! Îl prinde! Nu l-a verificat. Nu avea cum să-l vadă de fapt pentru că era acolo cu zidul Smack. 3 aici, Adron scoate pe Caganito care ieșea dinspre conector și aducem avantajul de 3 oameni. 8-Kit, foarte bun shoulder jump acolo, reușit. A sărit și pentru info, dar l-a făcut pe jucătorul de AVP să tragă Geo cu fragul al 4-lea, headshot pe penultimul jucător. Să vedem cât obțin macedonenii. Probabil nu foarte mult. Cred că 2400 a fost bonusul pariu cel mai sigur, ca să spunem așa, din partea lor. Cacanito este boostat de către coechipierul său acolo pe lampa. Dronul îl doboară macedoneanul pe playerul nostru. Vine de la Smack. Deja știam după orientare că poate să-l bată acolo. Incendiarea este aruncată și este 8-Kit în jungle. Iată, foarte bine. Acum Geo trebuie să fie atent că s-a spart în spate. Au tras jucătorii Macedoniei de Nord acolo în apartamente ca să nu fie auzit 8-Kit în sparge. Vede, trebuie să reziste. Fodor îl doboară. 2 vs 3. Au polar foarte greu de recuperat acest site B.
Iese modul cu AVP-ul, vine cu IPR-ul său Smack, trebuie neapărat să intervină. Smack, 2 fraguri, Smack foarte bine. Fodor este ultimul secat foarte low, este știut HP-ul său și acum intră peste el. Smack pentru fragul cu numărul 3. Foarte bine Smack, 11-10, iar echipa noastră acolo România în cea din partea tuturor vrea un pic de susținere. Telepatie modul scop pe Kakarito. Styles răspunde acum cu AK-ul, dar rămânând de avantaj aceștia caut gap-ul. Kixan intră peste Adron, smoke-ul pentru jungle se aruncă. Modul n-are om acolo pe gap, vine și așteaptă aici. Iată cât de prudent este. Geo l-a doborât, Styles a tras acolo dinspre short, Swifter îl prinde pe Kixan. 2 versus 1 ne aflăm, avantaj numeric de un om pentru echipa noastră, iar Fodor este la Tetris, o poziție clasică, îl vede pe Modo, îl doboară. Hai Swifter, e low Swift, foarte bine Swifter, îl doboară pe Fodor, a rămas la 8 HP. O rundă de half by adversarilor, dar din păcate Modo încercând pe schelă este deja prins. Puțin. 7 damage pentru Cafanito, Heul încearcă mult mai aerul nostru, dar este văzut de către Trade Kit. Adron cu Swifter, 2 versus 5, ne-au prins 1 pe 1 la Adron, mai are un om acolo, Styles, îl doboară prin smoke pe Adron. Și iată chiar dacă... Să vedem cât reinvestesc pe partea economică. Da, ei chiar dacă pierd aici următoarea rundă pentru Conector s-a aruncat. Este acolo Adron responsabil de fiecare dată foarte bine modul. Scoate pe Țața Anito. Lângă el este Fodor. Cred că era Geo o stare pentru info. Încearcă să le facă acolo baitul adversarilor. Iată, face baitul acela și deja Victor intră pe frecvență. Dar doamne, ce se întâmplă? Styles reacționează. Styles! Oh, doamne, cât de bine joacă. Atât pe AVP cât și pe AK-47 de market de acel smoke plasat de către adversari. Perfect. Adron intră. Famasul e folosit. Trage acolo și pe colțul respectiv. Pică Smack între timp. Nu reușește trade-ul. 2 versus 2. Egalitate. Xan face picul. Trage spre Adron, trag prea bine adversarii, dar este Modo în fața lor cu AVP-ul. Hai Modo, USP-ul, diffuse kit-ul, nu știu dacă l-are. Hai Modo, USP-ul acela. Oh, doamne, ce damage puțin. S-a dat damage că trade kit. A rămas la doar 9 HP. Swifter scoate pe Țața Anito, Fodor înaintează. Geo Hype scoate pe 8 kit. Geo Hype le elimină pe Kixan. Hai Geo că poți, scoți runda, Fodor din spate. Suntem 3 versus 2, continuare în avantaj. Bodo are un jucător acolo în partea stângă. Este no fang, Molotovul aruncat de către jucătorul advers. Adron, o poziție bună, dar coboară fix atunci. Fodor un headshot. 2 versus 2. Bodo a schimbat și el pe M4. Vine din spate, Fodor s-a băgat peste ei în market, nu vine să crezi. Smack vine acolo din spate. Hai Smack că poți. Smack! Oh, Styles! Răspuns! Macedonia! Smack aici cu ultimele arme, foarte bine românii noștri reușesc acolo primele fraguri, dar Țața Anito și cu Styles răspund ulterior. Vine flash-ul pe sumână din partea lui Swifter, se bagă agresiv acolo, ca Țața Anito plantează, Swifter este lângă el, doboară pe primul jucător, pe al doilea, nu l-a identificat repede Geo Hype. 1 versus 2, este famasul lumile sale, este jucătorul de la Palat, are om care îl flanchează prin stânga, mi se pare foarte greu să mai reușească, acum trage către Smoke Styles și iată cum macedonenii reușesc aici să câștige finala. GG, well